Astăzi vă invit să descoperim frumusețea Montrealului. Prima noastră oprire este la Place des Arts, un centru cultural impresionant în inima orașului Montreal. Acesta este un loc emblematic pentru evenimentele artistice și culturale, precum festivalul de teatru, muzică și dans. Construit în anii 60, Place des Arts este unul dintre cele mai importante centre culturale din Canada și un punct de reper al vieții culturale montrealeze. Următorul punct pe lista noastră este Rue Sainte-Catherine, o stradă plină de viață și energie. Este o destinație preferată pentru cumpărături, cu numeroase magazine, buticuri și restaurante. Rue Sainte-Catherine este de asemenea cunoscută pentru spectacole de lumină impresionante și evenimentele stradale care au loc aici. Odată ce pășiți pe această stradă animată, veți simți pulsul vibrant al Montrealului. Acum ne îndreptăm spre complexul Desjardins, unul dintre cele mai mari centre comerciale din Montreal. Aici veți găsi o varietate de magazine, restaurante și chiar un teatru. Complexul Desjardins este un loc popular, atât pentru cumpărături cât și pentru relaxare, oferind un spațiu frumos amenajat pentru a vă bucura de o pauză în timpul explorării orașului.
Următorul nostru pas este pe Rue René-Lévesque, o stradă principală care traversează Montreal. Această arteră importantă oferă priveliști impresionante ale orașului, cu clădiri înalte și arhitectură modernă. Este o destinație populară pentru birouri și hoteluri de lux, reflectând dezvoltarea economică a Montrealului. Finalizăm turul nostru cu Catedrala Reginei Maria. Această catedrală catolică este una dintre cele mai impresionante atracții arhitecturale din Montreal. Cu o istorie îndelungată, această biserică ne oferă o privire în trecutul religios și cultural al orașului. Interiorul său superb și freșcele impresionante vă vor captiva privirea și vă vor oferi o experiență spirituală unică. Entière de la communion, le Seigneur est entré à cette édifice. De ses merveilles, il a laissé un mémorial. Il a donné des vivres à ceux qui le craignent. Prière pour les vocations. Dieu notre Père, maître de la moisson, nous te prions avec confiance. Sper că v-a plăcut acest tur virtual și vă invit să vă înscrieți la canalul meu YouTube.